Salutare tuturor! Am făcut astăzi un popas aici lângă Târgoviște, la Marius, crescător care oricum ar putea să-l cunoașteți, mai ales cei din zonă. Ce mai faci? Cum mai ești? La porumbei. Acum în afara sezonului, afara sezonului. Tot trebuie să fim foarte, foarte atenți cu ei. Da, mai ales în procesul de năpârlire, foarte important pentru noul sezon. Da, așa cum repetăm și noi mereu. Vreau să te întreb pentru cei care însă nu te cunosc, să faci o prezentare a ta, să ne spui cum te-ai apucat de porumbei, cum au decurs ultimii ani ca și rezultate și o retrospectivă a anului ăsta. Da, numele meu este Marius Bădicianu, locuiesc în Comuna Mănești, județul Dâmbovița. Pasiunea asta cu porumbei pot să zic că o am de mic copil, da? Mai bine așa să zic m-am apucat în 2009. De atunci am început să concurez, sunt membru activ la Lider Târgoviște, din 2009 și până în prezent. Pot să zic că rezultatele au început să apară destul de repede, fiind începător în 2009, primii 2-3 ani nu prea am făcut cine știe ce. În schimb, din 2012 deja am avut primul porumbel în expoziția națională. Sunt maestru al sportului columbofil din 2019. Am 2 titluri de campion național, 2 de vicecampion național, 2 de locul 3 național, campion național la laureat AS, cei mai buni 3 porumbei la categoria AS la nivel național. Eu zic că am avut rezultate destul de bune, să zic așa. Da, felicitări în primul rând. Mulțumesc. Spune-ne cum a decurs anul ăsta, cu ce numeric de porumbei ai început, cum concurezi, care sunt etapele pe care te axezi, ce porumbeii mei mi-am format pentru categoria asta, să zic așa, gen columbodrom, joc de la 100 de km până la 700, joc, pot să zic, foarte bine la această distanță. Anul acesta a fost un an destul de greu, am zburat pe ruta Polonia, am avut rezultate bunicele, să zic așa, am început cu un lot de 20 de porumbei la fond. 12 dintre ei mi-au făcut norma fond, 5 dintre ei am cu as fond, 5 din 5 fonduri clasate, iar 2 dintre ei au și palmares cu acum un an, deci 10 fonduri angajate, 10 clasate. Foarte bun, pot să zic, mai ales că ruta de Polonia este foarte grea pentru noi aici. Avem cea mai mică distanță și porumbeii vin ocolind, să zic așa. Da, spune-ne, pentru că cochetezi și ai și niște super rezultate pe columbodroame, concurezi și normal din crescătoria ta. Pe ce origini te-ai axat în ultimii ani? De unde achiziționezi porumbei ca să faci un mix care să te ajută și pe columbodrom și concursurile de aici? Să zic așa, baza mea de la matcă, pot să zic că sunt niște porumbei aduși din Germania, de la un regretat neamț că a murit, Dumnezeu să-l ierte, Wilhelm Stoll. De la el am 14 originali, plus descendenți din ei, să zic așa, undeva la 60% din matcă se trag de acolo. Și porumbeii au origini de maraton și combinați cu porumbei de demifond, ce am mai adus de aici din zonă de la noi, pot să zic că mi-au dat rezultate foarte bune. Adică joc în columbodrom din 2013 și din 2013 până în prezent am reușit să fac 16 porumbei de top 3, însemnând semifinală, finală sau as. Am înțeles, deci Da. niște super rezultate. Da. Hai să trecem mai departe, să ne arăți și crescătoria, pentru că asta așteaptă toată lumea, Vă să rog. vadă niște porumbei și Chiar vă crescătoria. Suntem acum la etaj și o să te las pe tine de aici să ne prezinți compartimentele, Da. ce porumbei ai aici. Aici sunt porumbei destinați lotului de zbor. Am 2 compartimente de masculi, 2 compartimente de femele, 2 compartimente pentru pui. Da.
Spune-ne cum joci pui? Te axezi pe concursurile cu pui? Sincer, Ce urmărește selecția nu lor? prea m-am axat așa foarte mult. Important e să-mi placă și la mână. Dacă nu arată foarte bine la mână, trebuie exclus. Un campion nu poate fi cu un corp ne la locul lui. Da? O zbor maxim până la 250-270 de km, ce vreau să țin pentru anul următor. Restul zbor până la derby, 500-550 de kilometri. Am înțeles. Și cu maturii, cam când e momentul în care îi treci în crescătoria de reproducție? Mai ales că tu trimiși la columbodroame, îi cumperi după ce faci cu ei de obicei? Marea majoritate din columbodrom ce mi-au câștigat am încercat să-i aduc înapoi, ce am reușit să iau, iar cei din lotul de zbor, în top 5 național, deja îi retrag la matcă, nu-i mai concurez, da. Am și acolo, deci la matcă, opriți din top 5 național, undeva la 8-9 porumbei, opriți deja la matcă. Și plus alți porumbei care mi-au venit, să spun așa, la concurs, au câștigat concursuri de 600-700 km cu avans destul de mare. Și pe aceea i-am oprit. Deci cam asta e baza crescătoriei, cei care îi selectezi tu, linia pe care ai dus-o din Germania, exact, da. Și asta ți-a dat rezultate atât aici cât pe columbodroame. Da. Hai să trecem mai departe, să vedem. Da, aici sunt două compartimente de femele, momentan sunt închise, ele sunt pe compartimentele de pui. Am un lot destul de numeros anul ăsta, am scos foarte mulți pui, undeva la 120 de pui. I-am zburat până la 317 km. O parte din ei i-am dus și la derby. Am 3 porumbei și cu 2 de 500 făcute ca pui. Și cei de i-am dus până la 300 au rămas foarte mulți. Și de asta și cred că am undeva la 80 de porumbei rămași pentru anul următor. Da. Și aici? Aici avem compartimentele de pui, unde sunt găzduite femelele din lotul de zbor acum. Super. Și spune-ne în perioada asta, pentru că perioada năpârlire, cum ai spus tu, esențial pentru următorul an, cu ce ții porumbei? Cum arată o săptămână așa de mâncare, produse, care e programul lor? O săptămână, să zic așa, din 7 zile pe săptămână, 4 au produse în apă și pe mâncare. Și ce produse administrezi? Păi avem în primul rând uleiurile, care sunt esențiale. Folosesc foarte mult uleiul de la voi, de la Healthy Oil, foarte bun. Probiotic pe mâncare, neapărat. Muractivul mi s-a părut foarte bun, foarte bun. Pentru ficat, Sedoplusul, nu le lipsește din apă, vitamine. Da, porumbei oricum arată foarte bine. Da, încă mai au de năpârlit, da. sunt... Și este o perioadă peste care trebuie să treacă cu brio și exact. cu tot ce au nevoie. Acum consumă foarte multă energie. Ai vrut să ne arăți niște porumbei și bineînțeles că vrem să vedem cu drag, bănuiesc că și cei care ne urmăresc. Spune mai mult despre acest prim porumbel. Da, această femelă a fost concurată de fratele meu, mai am un tandem cu el, undeva tot în județul Dâmbovița. Are 3 podiumuri naționale, a fost în Balcaniadă, cu ea am reușit să luăm titlul de maestri columbofili. Este locul 2 național general, locul 2 național general 2 ani și locul 3 național as. A câștigat 3 etape, un loc 1 pe lansare la 270 de km, un loc 1 la 330 de km și un loc 1 la 370 de km. Plus tot ce se putea pe club, viteză de mifond, as, general, tot. Am înțeles. Și părinții ce origini? Ca și origine, tatăl este de la Dobrescu Adrian, tot din Dâmbovița, de aici de la noi. Este fiul din locul 1 final balcanic cu locul 2 final balcanic. Așa, și mama este de la Guido Bart,
fiică din 1 finală 1 ați la Fritzler în Germania. Ea la rândul ei a reprodus o vicecampioană națională tot la AS, o să vă prezint și pe ea. Deci un porumbel foarte bun, foarte constant. Super. Deci porumbelul ăsta acum îl ții la reproducție. Da. Și deja a reprodus o vicecampioană națională. Deci foarte bun. Super. Trecut acum la cel de-al doilea porumbel. Da, cel de-al doilea porumbel este fiică din cea prezentată anterior. Ea este locul 2 național AS, 15 angajări, 15 clasări. La fel ca și mama ei, are 3 locuri de 1 câștigate, unul la Nicolaev 565 de kilometri, unul la 396 de kilometri și unul la 393 de kilometri. Deci se pare că ai găsit o combinație de succes, pot să zic, Da. la reproducție. Deci mama este femela campioană, să zic eu așa, la mine, iar tatăl este de la Bibi Ștefănescu. Pe linie de Șarlechens cu tot porumbei de mifond, să zic. Super. Aceasta este campioană națională la AS, 12 angajări, 12 clasări. Are 7 locuri de 1 la categorii plus o etapă de 175 de kilometri. A fost locul 1 național, locul 1 în expoziția națională. Super rezultate. Da. Un porumbel foarte bun. Oprită la matcă din 2021. Mi-a reprodus anul acesta. Am avut o femelă zburată pe ruta Bulgaria, care la rândul ei a câștigat 2 locuri de 1 la 317 km. Super. Și dacă tot suntem cu porumbei ăștia care ți-au adus atâtea satisfacții, spune-ne, poate mulți vor să afle, cum pregătești porumbei, mai exact, cum arată la tine o săptămână de pregătire, ca și antrenamente, suplimente, cum îi aștepți acasă, cum pleacă și mâncare. Ca și mâncare folosesc doar 2 tipuri de mâncare. O mâncare foarte ușoară la sosire, iar pentru încărcare folosesc tipul de hrană de la Van Robais, de la Ginoclick. Mi s-a părut o mâncare foarte bună, o folosesc din 2019 și pot să zic că din 2020 mi-a ieșit asta campioană națională, 2021 am avut o vicecampioană națională, 2022 iară campion național la Fond 2 ani. Deci mi-a mers foarte, foarte bine cu acel tip de mâncare. Ca și suplimente, sincer nu folosesc foarte multe, însă ultimele 3 zile pe săptămână trebuie să primească ceva de încărcare, să zic așa. Cam ce le dai? Să-i ajute. Folosesc foarte mult impactul de la voi, Fly Power, care mi s-a părut foarte bun, și pentru recuperare mi s-a părut foarte, foarte bun electrolitul de la voi. Deci foarte, foarte bun. Da. Oricum ești în temă cu sportivii, lucrezi și cu sportivii, lucrezi și cu porumbei sportivi. Exact, da. Deci ești în temă cu tot ce ține suplimentație de antrenament. Și ca și antrenamente, cum îi antrenezi? Ca și antrenamente, sincer, când această femeie mi-a ieșit campioană națională, s-a antrenat doar în jurul crescătoriei. În schimb, anii următori am încercat să-i mai și duc, să zic așa, să le fac antrenamente separat, cu mașina, dar porumbelul bun își arată valoarea indiferent și dacă îl duci și dacă îl antrenezi acasă, fără nicio problemă trebuie să-și facă treaba. Da. Dar acasă, minim o oră jumate pe zi trebuie să antrenați. Am înțeles. Și pentru motivația porumbeilor folosești anumite Pentru motivație, da, zbor văduvie totală, adică zbor și mascul și femele, se văd doar la sosirea de la concurs. La începutul etapelor nu prea îi arăt, încep să-i arăt mai spre jumătatea sezonului, să zic așa, ca să nu-i plictisesc. Și mai sunt fel și fel de, mai bagi un mascul peste celălalt în boxă, sunt mai multe. Deci nici la antrenamente, dacă îi duci, nu se întâlnesc. Nu.
O am pe mama care mă ajută foarte mult, o sun, au venit femelele, fugi separele repede. Da. Și cum e cu porumbei? Îi plac sau cum decurge? Mama e nevoită să mă ajute, știi cum e. Eu am un program foarte încărcat, am antrenamente și dimineața și după amiaza. În timpul sezonului fac un efort destul de mare ca să ajung la ei măcar o dată pe zi. Acum un extra sezon mai la 2 zile, așa. Nu prea îmi permite timpul. Nu stau aici unde sunt porumbei, stau la Târgoviște. Dar dacă ai porumbei buni, o strategie bună, Exact, te ajută. Porumbelul te ajută. Și bine, în primul rând sănătatea, trebuie să-i ții sănătoși și după aceea... dacă ei au calitate, o arată. Exact, da. Hai să vedem Și un mascul. și avem aici la final un mascul, ai spus? Da. Este un mascul drag mie, să zic așa. A câștigat locul 1 la o etapă de 670 de kilometri. El a zburat pe 2 rute diferite. A avut ca Yarling în urmă pe Ucraina, iar ca matur a zburat Polonia și a fost locul 1 în expoziția națională la fond 2 ani, cu 2 rute diferite zburate. Super rezultate și dacă tot ne arăta și femeile și mascul, vreau să te întreb cu care te înțelegi mai bine, să zic, care sunt mai ușor de motivat în timpul sezonului dacă joci la văduvie? Sincer, cele mai bune rezultate le-am avut cu fetele. Nu știu, se pretează ele mai bine la sistemul de pregătire al meu, nu pot să-mi dau seama. Am avut doar, să zic, în toată cariera mea 3 masculi buni. În rest, numai femele. Numai femele, da. Le-am avut pe el la fond 2 ani. Mai am încă un mascul, nu l-am adus să-l prezint. A fost locul 3 național AS 3 ani, a avut 51 de clasări. Și așa am mai avut încă un mascul la maraton. Și ai jucat și la natural în trecut? Ai încercat și alte? Nu. Sau doar văduvie? Doar Dacă văduvie. asta a dat rezultate? Mi se pare mult mai bine, să zic așa, dacă vrei să faci performanță. Zborul la natural, adică bine, necesită timp mai mult de stat cu ei, trebuie să ai grijă să nu-i prinzi pe poziția de ouă, să ouă chiar în timpul în care trebuie să meargă la concurs. Da, și motivația, mulți spun că e mai la îndemână când ai văduvia. Pentru ce joc eu, 100-700, văduvia e perfect. Dacă jucam maraton, probabil puteam juca și la natural.